Hei, salutare! Astăzi vreau să ne jucăm Fortnite, că 4 videoclipuri, 5 videoclipuri eșuate. Te-am văzut? Scuze. Și da, astăzi vreau să continuăm cu 5 videoclipuri eșuate. Acum o să continuăm. Că câteva videoclipuri sunt aici împreună cu Rani. Maria, poate ziceți voi, nu puteți să fiți și tu cu fratitul, vă bani dacă ziceți. Asta. Bă, un salt. Fraților, tot să prindem. Rani! Asta. Dar și dacă pierd și videoclipul ăsta, fac spume. Da, în gură. Iauzi. Facem decât un ăsta. Nu, că fac decât un ăsta, că m-am săturat. Fac decât un meci. De câte ori am filmat. Și nimic. Mi-a dat un cachi. Ia hashtag. Noi. Asta. Ia. A. C. U. Maș. Și. Prostii. A. Aceasta. Foarte nebun. No. Și. Uite ce sunt. Cam așa se face aici. Rani, nu mai te punem aici. Te-a luat și telefonul. Da. Avem aici celălalt episod. Am avut noroc. Și după aia mă fac cum s-au pe filmare. Eu am găsit ceva fătat. În fine, avem acolo câteva chestii. Ce ești tu, papa? În videoclip o să face o chestie. În videoclip avem 3 chestii. Da. Hai să vedem ce prindem. Ok, n-am prins nimic. În fine. Fac ceva. Uite, eu mor, Bine, episodul a fost ăsta, nu mă întrebați de ce acum terminăm ăsta, că v-am zis 2002 și acum am... Nu mai ne. Help me! Și duceți-vă la celălalt videoclip, că ăsta a fost episodul din Fortnite și o să mai continuăm. Ia vrem muncă.
Mi-e frică să